răbdarea avută. Bună seara, dragii mei, și bine ați venit la cea de-a 55-a ediție a săptămânii noastre de îndrumare, ediția programului Dăruim Renaștere, unde noi în fiecare lună abordăm cu câte un subiect de sănătate privită din punct de vedere holistic. Și în această lună, împreună cu echipa Dăruim Renaștere, am ales subiectul apendice. Acest subiect este foarte controversat sau mai bine aș spune, nu putem scăpa fără o intervenție chirurgicală. Așadar, împreună cu echipa Dăruim Renaștere, ne-am gândit să abordăm acest subiect de mare interes și să creăm un protocol cum am putea susține noi din punct de vedere holistic, cu uleiurile esențiale, cu suplimentele de la doTERRA, acest dezechilibru care niciodată nu vine așa pe gol. Așadar, eu vă mulțumesc tare, tare mult pentru prezența dumneavoastră alături de mine în această seară și îmi doresc ca informațiile care le voi livra către dumneavoastră să fie de un real ajutor, așa cum a fost pentru majoritatea persoanelor care deja sunt în lumea esențelor, dacă putem să spunem așa. Și împreună cu echipa Dăruim Renaștere, cum vă spuneam, am ales un protocol cu mare grijă pentru a susține fie partea emoțională, dar și cea fizică. Protocolul nostru din această lună este alcătuit din 3 uleiuri esențiale și un supliment. Sper să meargă share-ul, dacă nu merge nu-i problemă, o să vă spun. Practic am ales să susținem aceste 5 zile cu protocolul săptămânii noastre de îndrumare cu 5 capsule de DDR Prime. Acest supliment, o să vă vorbesc mai în detaliu mai târziu, este un real ajutor, fie pe timp de noapte, dar și pe timp de zi, dar în mod deosebit pe timp de noapte și o să revin cu informații mai târziu. După aceea avem un blend alcătuit din 5 picături de turmeric, 5 picături de copaiba și 5 picături de minunatul ulei de tămâie. Aceste uleiuri nu sunt alese la întâmplare, au un sens, au un scop și acela de a susține fie partea emoțională, fie dezechilibru din corpul fizic, dar de cele mai multe ori, de ce nu, și acele dureri care, după cum știm, în perioada când avem dureri, că avem apendicita inflamată, nu sunt ușor de trecut. Așadar, acesta este blendul care eu împreună cu echipa Dăruim Renaștere ne-am gândit să-l punem la dispoziția dumneavoastră pentru cei care nu au mai folosit uleiurile esențiale până acum și doresc să folosească suplimentele și uleiurile esențiale, să vadă pe propria lor piele ce aport pot aduce fără efecte adverse. Țin să menționez lucrul ăsta pentru că este foarte important. Vă rog să nu ezitați să îmi cereți informații în comentarii, dar avem și un grup de WhatsApp. Am un grup de WhatsApp unde împreună cu echipa Dăruim Renaștere, dar în mod deosebit eu ca și îndrumător vă voi susține pe tot parcursul în aproba protocolul nostru din săptămâna de îndrumare. Așadar, eu voi merge mai departe și am să vreau să vorbesc un pic, să vă spun ce este apendicita, pentru că poate de cele mai multe ori multe persoane nu înțeleg ce este această apendicită, de unde vine, ce rol are ea în corpul nostru. Numai o clipă.
Apenticita este situată, după cum mamele care au îndeosebi copii, când sunt la vârsta adolescentă, de cele mai multe ori resimt durerea în partea dreaptă a abdomenului inferior. Așadar, apendicita este chiar acolo situată, în partea dreaptă a abdomenului și este practic o continuare a intestinului gros și cel subțire, având o lungime de aproximativ 4-6 cm. Depinde. Iar acesta are un rol foarte important în organismul nostru, deoarece conține un rezervor de resurse de bacterii foarte importante și benefice corpului nostru, ceea ce puține persoane ne spun lucrul ăsta. De cele mai multe ori eu am trecut prin așa experiență când aveam vârsta de 13-14 ani, când nu știam ce inflamație în corp. Eram un copil și toți copiii cred că nu știu lucrul ăsta dacă nu sunt părinții întocmai conștienți de acest lucru. Și am făcut o peritonită urâtă de am ajuns la spital de urgență, pentru că ce se întâmplă în momentul în care această continuare, acest maț, dacă pot să spun așa, se sparge, există un pericol real, chiar este viața pusă în pericol și trebuie să ne adresăm unor cadre medicale. Noi nu suntem aici să ignorăm medicina, dar dacă putem face o prevenție și putem susține într-un mod natural să nu ajungem la bisturiu sau la intervenții chirurgicale, tot aia, așa ar fi mai potrivit. Așa o văd eu astăzi, dar, repet, trebuie să fie părinții împuterniciți pentru a putea da informații mai departe copiilor și a-i susține mai ales. Apendicita sau simptomele pe care le putem acuza apar atunci când practic pereții sau mucoasa acestui maț se inflamează și asta este ca o consecință atunci când noi avem durerile alea foarte puternice. O altă circumstanță este atunci când, de exemplu, sistemul digestiv este deficitar și fecalele, de exemplu, rămân pe acel tract pe o perioadă îndelungată. Motiv pentru care, de exemplu, persoanele care nu au un scaun mai multe scaune pe zi, cum ar fi normal, există acest pericol ca durerile să fie mult mai acute, mult mai prezente și atunci noi să spunem, vai, mă doare într-o parte, sigur am apendicită. Sau de ce nu, mie mi s-a întâmplat și chiar și în ziua de astăzi multe persoane îmi spun, nu mai mânca semințe că o să faci apendicită. Și nici lucrul ăsta nu este întocmai adevărat, pentru că este o credință, pentru că ce se întâmplă practic? Nu mânca semințe. Ce fac semințele? Atunci când mâncăm cu nemiluita multe, 1,5 kg de kilogram, e normal, nu? Se inflamează intestinul, adică orice e mult pentru organism nu este benefic. Așadar, noi ar trebui să luăm în considerare și faptul că trebuie să fim un pic atenți cu alimentația și nu numai, pentru că alimentația este primordială în susținerea sănătății, în susținerea intestinului și așa mai departe. Un alt factor important de care o să vă vorbească invitata mea specială mâine seară este partea emoțională. Ce se întâmplă atunci când noi, de exemplu, avem această inflamație a apendicitei? Avem o situație pe care nu o digerăm, nu o putem susține din punct de vedere emoțional. Probabil de cele mai multe ori nici nu dorim să auzim despre acea situație. E ceva nasol, ceva care nu ne convine sub nicio formă. Nu ne convine, dar nici nu exteriorizăm partea asta emoțională prin a spune situația asta nu o pot digera, nu îmi place, m-am certat cu nu știu cine și nu pot admite faptul că el nu înțelege o anumită situație. Asupra corpului și asupra organismului nostru se resimte într-un mod
în mod impresionant. Dar să discutăm cum putem susține noi în mod natural acest dezechilibru. Și modalitatea cea mai eficientă este întotdeauna informarea și cunoașterea. Și cel mai crucial, aș putea spune eu, este prevenția și rutina noastră cotidiană pentru a susține un corp care el de fapt se naște total perfect, total funcțional, dar noi ar trebui să înțelegem de ce vin acele dezechilibre în corpul fizic, pentru că ele nu vin niciodată pe un fond așa, fără nimic, din cer, nu există așa ceva, întotdeauna există o cauză emoțională care ea va coborî în corpul fizic atât timp cât noi nu o băgăm în seamă. Așadar, este foarte important să ne băgăm în seamă emoțiile, ca mai apoi să știm cum să gestionăm acele emoții în corpul fizic și mai apoi să avem și instrumentele cele mai sănătoase, naturale, la îndemână, ca să putem face acest lucru fără, repet, efecte adverse. Și aici vorbim de uleiurile esențiale, care ele sunt extrase din plante, sunt natură vie, precum suntem și noi, nu au efecte adverse, cum sunt, de exemplu, medicamentele și ne susțin organismul, chiar dacă noi zicem, de exemplu, beau un ulei esențial să-mi treacă durerea, el va lucra întotdeauna și pe partea emoțională. Prima va lucra pe partea emoțională și mai apoi pe cea fizică. Și unul din uleiurile prețioase care noi le avem în protocolul nostru din această lună este uleiul esențial de copaiba. Acest ulei, din punct de vedere emoțional, susține sentimentele de frică, de vinovăție, de supărare, peste care nu putem trece și nu ne ține într-o energie negativă, într-o energie care noi, de cele mai multe ori, nu o putem gestiona. Vinovăția, de exemplu, dacă nu știați, afectează foarte tare sistemul imunitar. Fac o paranteză aici și spun, eu fac și scanări Zaito și de cele mai multe ori la scanare pe partea emoțională apare vinovăția. Și lumea zice, dar eu sunt foarte ok cu sistemul imunitar, fac de toate, chiar mă simt super ok. Și când mergem mai în detaliu și vedem anumite situații, anumite părți, anumite sisteme ale corpului care sunt în dezechilibru, ne dăm seama că, de fapt, sistemul imunitar este precar, dar de unde pleacă? De la partea de vinovăție. Adică dacă noi ne simțim vinovați pe o situație, pe, cum v-am spus mai devreme, ceva ce noi nu putem digera, o ceartă, o ceva, va afecta pentru că chimia care o trimite creierul nostru către corp, în momentul în care suntem în vibrație joasă, în momentul în care noi suntem negativi, e ceva nu de bine, în niciun caz. Acest ulei este foarte bogat, de exemplu, în beta-carofilene și este un ulei esențial care ajută la calmarea durerilor atunci când apendicele este inflamat și ne dă o stare de disconfort. De aceea este un ulei foarte prețios. Un alt ulei foarte prezent în toate protocoalele care noi le oferim de la doTERRA și nu întâmplător am făcut această grafică pe ecran prin care arat spinarea, tălpile și uleiul esențial. Pentru că, de exemplu, minunata noastră tămâie este uleiul bun la toate, uleiul care nu lipsește din niciun protocol care noi îl oferim persoanelor pentru susținerea emoțională și fizică și orice protocol va începe întotdeauna cu tămâia. Tămâia este un panaceu pentru orice. Orice sinfonie celulară începe cu tămâia. Ce este o sinfonie celulară? Dacă nu ați aflat, vă invit să căutați. Eu în mare pot să vă spun că sunt niște aplicări de uleiuri esențiale bine gândite de fondatorul Boy Truman, care ele se aplică pe șira spinării și pe tălpile picioarelor. De ce pe șira spinării? Pentru că noi acolo avem toate terminațiile, la fel avem și în talpă către toate organele și putem gestiona dezechilibre. Bineînțeles că aceste sinfonii celulare sunt gândite și făcute cu un sens și sensul lor vă invit, dacă nu aveți broșura Sinfonia Celulelor, să o achiziționați
pentru că este de real ajutor. Și în tema noastră din această lună, de exemplu, sugerez foarte mult simfonia limfatică, simfonia inflamatorie și simfonia emobic, pentru că are 10 uleiuri fiecare simfonie, bine gândite și merg exact precum numele cărții, într-o simfonie perfectă cu celulele noastre. Și revin la uleiul nostru de tămâie, regele uleiurilor esențiale. Acest ulei, din punct de vedere emoțional, susține organismul într-un mod uimitor, el fiind folosit fie intern, fie local, fie prin aplicări stratificate, cum vă ziceam mai devreme, precum simfoniile celulare. Și aici am să fac din nou o paranteză și o mențiune. Și vreau să vă spun, da, poate vi se pare ciudat intern, da, pentru că uleiurile esențiale de la doTERRA sunt pure, cu grad terapeutic, testate și putem avea încredere 100% a le lua intern, pentru că pentru așa ceva sunt făcute. Sunt din plante vii, nu are ce să ne facă rău. Ceea ce nu pot spune de companiile care au ieșit pe piață cu tot felul de uleiuri esențiale care spun că sunt naturale 100% și pure. Am vrut să menționez lucrul ăsta. Închid paranteza. Acest ulei esențial susține, cum vă spuneam, sistemul limfatic, imunitar și aceste două sisteme ale corpului sunt direct implicate în dezechilibru, de exemplu, al apendicelui. Direct. Pentru că, datorită limfei, datorită sistemului imunitar, corpul nostru este foarte bine controlat din mai multe părți. Un alt ulei esențial foarte important este uleiul esențial de turmeric. Acest ulei, din punct de vedere emoțional, ne ajută să fim ancorați în propria realitate și să acceptăm că dacă durerea a venit în corpul fizic, este clar un semnal și este necesar să îmbrățișăm procesul de vindecare pe toate planurile. Repet, emoțional și fizic, nu doar partea ne doare și luăm ceva să treacă și am uitat de orice. Nu așa funcționează. Turmericul este un puternic antioxidant, este numit și aurul galben datorită culorii care el o are, și datorită faptului că susține întreaga regenerare celulară. De altfel, turmericul este prezent și în complexul nostru de DDR Prime pentru o regenerare celulară și tămâia este inclusă în acest complex și portocala, de exemplu, care ne dă o stare de bine și așa mai departe. Acest supliment eu nu pot trăi fără el și asta am observat din a treia lună de când am intrat eu în lumea uleiurilor esențiale, pentru că motivul pentru care vă spuneam mai devreme că trebuie luat seara, ce se întâmplă pe parcursul nopții când noi dormim. Organismul, practic, dacă avem și un somn de calitate, intră în regenerare. Mulți dintre voi probabil ați mai auzit de faptul că ficatul se regenerează noaptea atunci când dormi. Nu doar ficatul, orice organ din corpul nostru, el intră în regenerare în momentul în care noi dormim. Și dacă avem și un somn de calitate, cu atât mai bine. De aceea, suplimentul de DDR Prime, eu îl sugerez a fi luat seara la culcare, pentru că ne ajută să ne odihnim și de calitate, ajută la regenerarea celulară a țesuturilor și nu numai. Acest ulei, îndeosebi în cazurilor tiparelor negative, moștenite din familie, cele care se depozitează în subconștientul nostru sub formă de ADN, este foarte benefic. Acest produs ne ajută pe noi oamenii să ne regăsim echilibru, energia vieții și să credem că sufletul și schimbarea este posibilă și putem depăși multe blocaje emoționale vechi, care ele sunt acolo ascunse sub un preș. DDR Prime-ul încurajează din punct de vedere emoțional transformarea. Ne pune să o luăm de la zero, ca și cum de aia și regenerare, reset, să o luăm de la zero. Acest
complex celular susține procesul de redobândire a sănătății și a vitalității. El ne sprijină în eliberarea de trecut și orientarea către ceva nou, a reînnoirea celulelor în corpul nostru, dragilor. Așadar, cine nu îl are încă, vă sugerez să vi-l achiziționați. Cine dorește informații despre el și despre celelalte uleiuri care sunt prezente în protocolul săptămânii noastre de îndrumare, vă îndrum să ne cereți informații. Și eu îmi cer scuze încă o dată pentru în seara asta că am avut problemele tehnice, dar nu nimic. Și vă dau întâlnire și mâine seară cu un om de elită, un om special, care eu de la el am avut și am zilnic multe de învățat. Și ea, invitata mea de mâine seară este Silvia Malic, este un ghid holistic, un specialist în vindecarea fizică și emoțională și de aceea nici nu am pus așa mare accent în seara asta pe treaba asta, pentru că îi voi da cuvântul ei mâine seară să ne încânte și să vină cu toată cunoașterea ei de ani de zile să ne vorbească de unde pornesc dezechilibrele emoționale în acest dezechilibru fizic și anume apenticita. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost în seara asta răbdători cu mine și vă invit și mâine seară să fiți alături de mine.